Bine ne-am regăsit, dragi prieteni. Ieri mai multe atacuri cu drone ucrainene asupra unor fabrici rusești de armament și de echipamente, inclusiv de drone, au provocat pierderi destul de importante statului agresor Rusia. Și astăzi discutăm despre aceste pierderi, vi le prezentăm într-o manieră mai pe larg. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi, în ziua 1225 a războiului din Ucraina, sunt SVR, Serviciul Rusesc de Informații, spune Putin și oficialii ruși și-au schimbat dramatic retorica despre banii pentru război. Explozii importante și incendii. Dronele ucrainene au atacat o fabrică din Ievsk, Rusia, unde se fabrică drone și sisteme de apărare antiaeriană. Dronele SBU au lovit uzina Kupol din Rusia, 2 lovituri înregistrate, potrivit surselor ucrainene. Asta s-a întâmplat ieri după amiază și astăzi dronele GUR au dat foc unei rafinării de petrol din regiunea Saratov din Rusia. Deci vești numai una și una în materialul de astăzi. Discutăm de asemenea și despre faptul cum, pe măsură ce Rusia intensifică atacurile cu rachete, Statele Unite ale Americii oprește livrările promise de sistemele de apărare antiaeriană către Ucraina și în special cele Patriot, spun cei de la Politico. Și mai vorbim despre faptul că Germania încă analizează livrarea de rachete Taurus către Ucraina. Nu știu ce mai așteaptă Merz, l-am simpatizat foarte mult pe acest cancelar, care este cancelar al Germaniei, înainte de a deveni cancelar pentru declarațiile sale corecte față de Ucraina, vis-a-vis de Ucraina, și cerea pe vremea aceea cancelarului Scholz să dea Ucrainei armament cu rază lungă de acțiune, rachetele Taurus, și iată, acum se mai analizează. Nu înțeleg de ce se mai analizează, dar cu toate că se analizează, iată că ucrainenii reușesc și au propriile lor modalități de a răspunde la distanță lungă aceste rachete Luty, ucrainenii care au ajuns și ieri și astăzi la distanțe destul de mari, ieri la peste 1300 de kilometri. Deci o distanță cu rază lungă, o distanță considerabilă. Singura problemă a acestor drone sunt că nu sunt suficient de rapide, precum sunt rachetele, și a doua că nu poartă un încărcător atât de mare, un încărcător de explozibil așa de mare. Bun. SVR, Putin și oficialii ruși și-au schimbat dramatic retorica despre banii pentru război. Ce s-o fi întâmplat? Ce s-o fi întâmplat? Rămâne Rusia fără bani pentru război. Și eu când tot vă spuneam că Rusiei de la bani, de la economie o să-i se tragă falimentul, mulți spuneau, vorbești prostii. Iată că și Azerbaidjanul sunt mari disensiuni, ca să nu zic conflicte, între președintele Azer Aliyev și Putin, și sunt niște lucruri destul de grave la mijloc, acolo nu o să insistăm pe ele, dar deja ne arată probleme mari în Imperiul Rus și rușii, dacă rămân și fără bani, o să clacheze. Pentru că tot războiul acesta se face pe bani, nu pe nasturi, nu pe petrol șuștărit, nu mai știu eu cum, și vândut la jumătate de preț, sau chiar vândut neșuștărit pe bune Chinei sau Indiei la prețuri tot așa foarte mici, așa că rămâne de urmărit ce se va întâmpla. Liderii ruși au început recent să vorbească mai des despre reducerea cheltuielilor pentru apărare, ceea ce ar putea indica încercări de atenuare a efectelor crizei economice care se apropie. Sursa informației: raport al Serviciului de Informații Externe al Ucrainei.
care spune: în ultimele zile, Rusia a promovat activ o nouă narațiune despre reducerea cheltuielilor pentru apărare. În timpul vizitei sale în Kârgâzstan, ministrul rus de externe Lavrov a subliniat că Rusia este iubitoare de pace spre deosebire de NATO și intenționează să reducă cheltuielile pentru apărare. Cu o zi înainte, Putin a transmis acest mesaj. Serviciul de Informații de Externe al Ucrainei, SZR, consideră că prin această schimbare de retorică, Moscova încearcă să atenueze consecințele unui viitor colaps economic. Acolo a observat că noi mesaje din partea liderilor ruși au început să apară după declarațiile ministrului dezvoltării economiei a Rusiei, Maxim Reshetnikov, și ale șefului Băncii Centrale ale Rusiei, a Federației Ruse, Elvira Nabiulina, conform cărora țara se află în pragul recesiunii. Deci, oameni buni, rușii sunt la un pas de colaps și așa se prăbușește un imperiu. Sunt niște date, sunt patru lucruri esențiale prin care se întâmplă. O rețetă după care toate imperiile au decăzut. La final se prăbușesc economic, clar, din cauza economiei, dar înainte încearcă războaie, încep războaie pe care nu pot să le susțină economic și se luptă cu morile de vânt, gen cu Ucraina, pentru că Ucraina este, și am spus-o încă de la începutul invaziei rusești din 24 februarie 2022, Ucraina este o nucă prea tare pentru Rusia și că Putin își va rupe toți dinții în Ucraina, toți dinții rusești. Am făcut această comparație, această metaforă, dar iată că se întâmplă acest lucru și veți vedea că Rusia nu mai are mult până acolo. Explozii și incendii, dronele ucrainene atacă o fabrică din Ivsk, Rusia, unde se fabrică drone și sisteme de apărare aeriană. În după-amiaza zilei de 1 iunie, dronele au atacat uzina electromecanică Kupol din Ivsk, unul dintre principalii producători ai sistemelor de apărare aeriană Tor și Osa și ai dronelor de atac Harpia pentru armata rusă. Uzina este situată în Republica Udmurtia, la 1,5 mii de kilometri de granița cu Ucraina. Canalele rusești Telegram Astra, baza și șeful Republicii Udmurte, Alexander Brechalov, publicația rusă Meduza, spun una dintre întreprinderile din Ivsk a fost atacată de drone ale regimului de la Kiev. Toate serviciile operaționale s-au deplasat la fața locului. Șeful Udmurtiei nu a specificat despre ce fel de întreprindere este vorba. Ulterior a adăugat că se află la locul incidentului și că au existat victime, iar pompierii elimină sursele incendiului, deci sting incendiu. Canalul de Telegram Astra publică numeroase videoclipuri din diferite unghiuri cu dronele ucrainene în Ivsk. Imaginile arată o explozie și un incendiu. Haideți să nu mai discutăm, să și vedem despre ce e vorba în această... Ia uzi. Дрон! Ёб твою мать, дрон! Охренеть! Блядь! Дрон! Și pisica să spele. Дрон! Bum! Охренеть! Drăguț, nu? Сейчас опять? А, да, ебать. Охуеть. Пиздец. Конкретно. Înțelegeți și voi ce spun, nu? Bun. Сейчас опять? А, да. Potrivit Astra, dronele ucrainene au atacat uzina electromecanică Kupol din Ivsk și s-a soldat cu 9 răniți. Potrivit baza, 3 persoane au murit și cel puțin 24 au fost rănite la Ivsk, dintre care 7 sunt în stare gravă. De asemenea, se relatează că se efectuează curățarea molozului de la fața locului. Ulterior, Brechalov a confirmat că la centrală, la uzină, existau persoane moarte și grav rănite. Să vedem și din alt unghi.
Sau vorbim despre aceeași filmare? Nu. Sunt alte filmări. Se pot vedea din alt unghi. Это купол походу. Da? Deci mai aproape se vede cum arde fabrica rusească de armament. Astra a geolocalizat locul impactului dronelor în Ievsk și a concluzionat că uzina Cupol a fost cea atacată. Uzina este situată lângă o întindere de apă, iar pe teritoriul său există o conductă înaltă, caracteristică care ar putea fi văzută în mai multe videoclipuri. Pe aeroportul din Ievsk au fost introduse restricții temporare privind sosirile și plecările aeronavelor. Dar următoarea mutare, dronele SBU au lovit uzina Cupol din Rusia, 2 lovituri înregistrate. Și aici avem o imagine mai sugestivă, o captură de pe rețelele de socializare. Dimineața zilei de 1 iulie, dronele SBU cu rază lungă de acțiune au lovit uzina Cupol din Ivsk, Rusia. Da? Și vedem noi imagini și mai sugestive. Hai să vedem dacă se vede când intră efectiv drona în uzină. Mi se pare că trebuie să se vadă aici așa. Încercăm să punem pe pauză. Da, s-a văzut. Bun. Și ieri, spre seară, la orele 22 și 17, vedem aici articolul scris seara, dronele GUR au dat foc unei rafinerii de petrol din regiunea Saratov, Rusia. Deci în seara zilei de marți, 1 iulie, dronele Direcției Principale de Informații ale Ministerului Apărării, instalațiile tehnologice au fost avariate, a izbucnit un incendiu, alte detalii sunt în curs de clarificare. Sursa informației a subliniat că instalația este folosită de inamic în scopuri militare. GUR a confirmat oficial înfrângerea unei alte instalații militare din Federația Rusă. Capacitatea acestei rafinării de petrol este utilizată de ocupanți pentru a furniza combustibil și lubrifianți unităților militare rusești implicate în agresiunea armată împotriva Ucrainei. A fost confirmat un atac asupra teritoriului în instalații, în special instalațiile tehnologice au fost avariate, a izbucnit un incendiu. Mergem la ziua 1225 a războiului din Ucraina. Rușii au pierdut în ultimele 24 de ore 1110 militari, 2 tancuri, 3 vehicule blindate de luptă, 40 de piese de artilerie și lista completă a pierderilor rusești la data de 2 iulie o găsiți în această imagine. Mergem la niște știri destul de importante. Ca idee o să vă spun doar faptul că ce nu mi se pare corect, că Germania încă analizează livrarea de rachete Taurus către Ucraina, potrivit lui Merz. Nu știu ce tot analizează, așa cum vă spuneam la începutul materialului. Merz a fost unul dintre cei care au susținut această mutare a Germaniei către Ucraina și acum văd că se cam tot examinează, cam mult examinează, dar sperăm să trimită aceste rachete care sunt foarte importante pentru că au o rază de acțiune destul de mare, 500 de kilometri și sunt precise, sunt greu de detectat de antiaeriana rusească. Bun. Trecem la ce am vrut să vă arăt, de fapt, în acest material. Pe măsură ce Rusia intensifică atacurile cu rachete, SUA oprește livrările promise de sistemele de apărare aeriană către Ucraina, relatează Politico. Și aici nu mai avem nevoie de nicio altă sugestie, nicio altă aluzie. Donald Krasnov Trump face
jocurile Rusiei pe acest subiect. Departamentul Apărării al SUA a oprit livrările unor rachete de apărare aeriană și alte arme promise anterior Kievului din cauza îngrijorărilor legate de dimensiunea stocurilor americane, a relatat Politico pe 1 iulie, citând surse familiare cu situația. Suspendarea vine în contextul în care Ucraina se confruntă cu o penurie de muniție de apărare aeriană, alături de bombardamentele rusești din ce în ce mai intense și mai mortale. În iunie 2025, așa cum am spus și ieri, Rusia a lansat 5337 de drone de tip Shahed asupra Ucrainei, doborând recordul lunar anterior. Și aici sunt concluziile. Singura concluzie pe care o văd eu acum, dincolo de faptul că America sau că a îngolit stocurile și în America, care este un lucru posibil, dar să nu uităm de cele 20.000 de rachete trimise de Statele Unite ale Americii Israelului. Deci, din păcate, Israelul este mai important pentru Statele Unite ale Americii decât Europa. Acum, să vedem și când Statele Unite ale Americii vor avea nevoie de ajutor. Donald Krasnov, Trump, Doamne ferește să aibă nevoie de ajutor, pentru că sunt convins că liderii europeni îi vor întoarce spatele. Și acum trecem la hărțile Deep State și vedem foarte bine din această imagine că s-au actualizat, din fericire, chiar la data de 1 sunt actualizate. Să vedem dacă au existat mișcări ale fronturilor, sperăm să nu. În zona Hersonului, așa cum se poate observa, frontul este stabil. În zona Zaporojie, în schimb, așa cum se vede din această imagine, și o să mărim la... Este vorba de o suprafață de aproximativ 1 km pătrat. Din păcate, rușii au ocupat sau nu au ocupat, pentru că vedem că sunt Kamianske, este o localitate. Sunt chiar la sudul localității și au ocupat o parte, să zicem un 10% din Kamianske, deci au pătruns în această localitate, din păcate. 1 km pătrat avans, 1 km pătrat avans destul de mic, dar totuși un avans rusesc în zona Zaporojie. Suntem în zona Niprului aici, să vedem dacă au mai existat modificări ale fronturilor, așa cum se poate observa, nu au existat și nici în zona Pokrovskului. Să vedem dacă comparăm cu data de 30. Aici suntem în data de 30. Acestea sunt niște avansuri pe care vi le-am prezentat deja, dar din păcate vedem că au existat și în data de 1 anumite avansuri în zona aceasta a Pokrovskului și înspre regiunea Nipru. Vedem că și în această zonă la nord de Pokrovsk au existat niște avansuri destul de mari și atunci trebuie să intrăm să vedem despre ce este vorba. Rușii au intrat în Coptieve, sper că am pronunțat corect localitatea, și se vede din această imagine foarte bine. Mergem mai la nord, înspre Chasov Yar. Lucrurile sunt stabile în această regiune, din fericire. Kupiansku de asemenea nu este afectat. Vovșansku, așa cum se vede în această zonă, este în continuare stabil. Și acum, trecând la zona Sumă, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Observăm că nu au existat modificări ale fronturilor, decât aici suntem pe luna mai, pe luna iunie, în 29 iunie, 30 iunie, aceleași fronturi, și trecând la data de 1 iulie, vedem că fronturile se mențin și deținerile ucrainene din Kursk, cât și din Tetkino, așa cum se poate observa în această imagine. Cum trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea
Institutului pentru Studiul Războiului la data de 1 iulie, cu principalele știri. Un oficial rus de ocupație a susținut că forțele ruse au cucerit întreaga regiune Lugansk pentru a doua oară în timpul invaziei la scară largă a Rusiei, dar bloggerii ruși au negat această afirmație. Comandamentul militar rus modernizează terenurile de antrenament, poligoanele rusești, pentru a include piste pentru motociclete și se pare că intenționează să achiziționeze până la 200.000 de motociclete fabricate în China pentru armata rusă. Cum e să sari pe motocicletă și să mori pe motocicletă din visele de preamărire a lui Putin? Utilizarea motocicletelor a permis forțelor rusești să își îmbunătățească marginal capacitatea de a evita dronele ucrainene în zonele gri, contestate de-a lungul frontului, dar rata de avans a Rusiei nu a crescut încă dincolo de un ritm de jos, în ciuda eforturilor de a integra vehicule mai rapide în tacticile de asalt. Forțele ucrainene continuă să atace întreprinderile industriale de apărare din spatele frontului rusesc și v-am vorbit despre faptul că la 1 iulie dronele SBU au lovit uzina electromecanică Kupol din Ievsk, Republica Udmurtia, și de asemenea sursele SBU au raportat că uzina producea sisteme de apărare aeriană Tor și OSA și drone de atac cu rază lungă de acțiune Harpia. Bun! Comandamentul militar ucrainean continuă tranziția către o structură de corp de armată și își îmbunătățește sistemul de antrenament. Relațiile ruso-azere continuă să se deterioreze din cauza unei serii de incidente de mică amploare din ultimele zile, care au amplificat disputele nerezolvate privind doborârea unui avion al companiei azere sau Azerbaijan Airlines de către Rusia în decembrie 2024. O anchetă a Centrului pentru Drepturile Omului în conflictele armate a constatat că forțele ruse au fost responsabile pentru atacul din 2022, care a ucis prizonieri de război ucraineni în regiunea Donetsk ocupată, conform evaluărilor Institutului pentru Studiul Războiului la momentul respectiv. Și aici avem hărțile Institutului la data de 1 iulie cu Lugansku, Svatove Kremina, Donetsk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest material, să nu ezitați să distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!